Sunt Alina Mihai, consultantul tău financiar și de dezvoltare personală. În următoarele minute vă voi prezenta niște studii despre creșterea și dezvoltarea armonioasă a copilului. Un părinte vrea ce este mai bun pentru copilul lui. Prin urmare, este important să te gândești la viitorul copilului cât mai devreme. Bineînțeles că, după ce te-ai gândit, este bine să acționezi. După modelul piramidei de nevoi al lui Abraham Maslow, am dezvoltat ierarhia nevoilor unui copil, care este după cum urmează. La baza piramidei se află nevoile fiziologice, care presupun hrana sănătoasă, potrivit vârstei copilului, somn, adăpost, atingere umană. Pe a doua treaptă este nevoia de siguranță. Aici este nevoie de protecție din partea adulților, accesorii de protecție, un plan în cazul în care părinții pățesc ceva, acces la un sistem de sănătate, iar familia să fie peste limita sărăciei, astfel încât copilul să aibă acoperite cele necesare. Și este foarte important ca abuzul verbal și fizic să nu existe. Urmează nevoia socială și de apartenență, unde copilul are parte de iubire din partea familiei, interacționează cu alți oameni și are un spațiu de joacă și de explorare a lumii. Încă o treaptă importantă este nevoia de stimă, unde copilul primește încurajări din partea părinților, este respectat de către adulți, atât de părinți cât și de profesori, disciplinarea copilului se face într-o notă pozitivă, cel mai bine prin joacă, este protejat împotriva bullying-ului și a discriminării, mai ales la școală, unde aceste lucruri se întâmplă destul de frecvent. În vârful ierarhiei avem dezvoltarea personală sau întărirea personalității copilului și dezvoltarea sănătoasă ca viitor tânăr. Acest lucru dezvoltându-se atunci când toate celelalte nevoi au fost satisfăcute, urmând ca tânărul să aibă anumite preocupări și inclinații, cum ar fi învățarea limbilor străine, sport, artă sau altele. Își va dezvolta creativitatea și va fi entuziasmat de viața sa, astfel reușind să-și construiască o viață prosperă. În perioada de dezvoltare este nevoie de menținerea sănătății copilului. În această perioadă pot apărea diferite probleme, mai ales atunci când este foarte mic și nu se poate exprima. Urmează perioada preșcolară și primii ani de școală, în care copilul va trebui susținut și încurajat în inițierea anumitor proiecte pentru a-și dezvolta creativitatea și gândirea. În perioada de adolescență vor fi și mai multe nevoi de acoperit. Copilul își va dori să facă anumite cursuri și să încerce lucruri noi. Poate dorește să facă muzică, să picteze, să facă sport sau orice altceva. După vârsta de 18 ani, urmează studiile superioare și dorința de a avea mașină. Toate aceste proiecte de viață care pot asigura succesul unui copil costă bani. Pentru ca un copil să aibă șanse maxime să reușească în viață, ar trebui ca părinții să-l susțină financiar și moral foarte consistent. Am o întrebare simplă pentru părinți, la care fiecare va trebui să-și răspundă singur. Alocația copilului tău este un ajutor în plus pentru gospodărie sau este economisită pentru viitorul copilului? Oricare ar fi răspunsul, eu te pot ajuta atât în a te stabiliza financiar, cât și în a-i oferi copilului tău un viitor cât mai sigur. Pentru mai multe informații, mă puteți găsi la datele de contact afișate. Apreciați și distribuiți pentru ca informația să ajungă la cât mai multe persoane.